Apa înseamnă viață. 71% din suprafața planetei este apă. Organismul este constituit în cea mai mare parte din apă, aproximativ 70%. Doar 1% din apa naturală este potabilă. Cu toate acestea, continuăm să o poluăm. Știai că 75% din oameni suferă de deshidratare cronică? O scădere de 5% a fluidelor din organism poate duce la o scădere a nivelului de energie cu până la 25-30%. Apa pe care o consumăm este tratată chimic și lipsită de electroni. Consecința? Inflamații sau îmbătrânire premature. Și culmea, cea mai sănătoasă băutură pe care o putem bea este apa. Nu conține zahăr, sare și substanțe chimice nocive, atâta timp cât este filtrată corespunzător. O consumăm zilnic, în cantități cât mai mari. Este secretul siluetei perfecte, a hidratării pielii și a digestiei sănătoase. Dar, de fapt, o apă necalitativă consumă mai multă energie decât îți oferă. Testele efectuate de specialiștii LifeCare pe un eșantion de ape din Europa indică faptul că majoritatea apelor din comerț au un nivel al ORP-ului peste valorile normale. ORP-metrul este un aparat pentru măsurarea potențialului oxidoreducător al apei, care indică dacă apa este oxidantă sau reducătoare de oxidantă. Când se indică valoare cu plus, soluția are proprietăți oxidante. Cu cât este mai mare valoarea, cu atât este mai rău. Când se indică valoare cu minus, soluția este deoxidantă. Cu cât este mai mică valoarea afișată, cu atât este mai bine. Obține o apă calitativă, hidratantă și nutritivă, compatibilă și ușor de asimilat de către organism. Filtrul portabil pentru hidrogenarea apei, SuperWater. Practic, ușor de transportat și utilizat și cu efecte garantate. Hidrogenul este cunoscut ca cel mai mic antioxidant. Joacă un rol foarte important în detoxifierea și restabilirea echilibrului acido-bazic al organismului, iar datorită dimensiunii extrem de mici, poate ajunge repede în orice punct al organismului. Apa hidrogenată furnizează energie suplimentară organismului. Este un puternic antioxidant. Neutralizează cu succes radicalii liberi nocivi și contracarează stresul oxidativ. Filtrul portabil pentru hidrogenarea apei, SuperWater, este un dispozitiv de ultimă generație, care îmbogățește apa cu molecule de hidrogen generat prin procesul de electroliză. Știai că peste 68% din apa pe care o consumăm nu este acasă? Bem apă în oraș, la serviciu sau la restaurant. Acum ai soluția la îndemână. Filtrul portabil pentru hidrogenarea apei. Îl poți avea cu tine tot timpul. Datorită dimensiunilor mici și husei impermeabile, îl poți purta cu ușurință în poșetă sau ghiozdan, cu o durabilitate îndelungată a bateriei, 15 utilizări și, nu în ultimul rând, se potrivește la marea majoritate a sticlelor de apă. Filtrul portabil pentru hidrogenarea apei, SuperWater. Este foarte simplu, rapid și ușor. Conectezi generatorul de hidrogen la o sticlă de apă. Apeși butonul de pornire, iar când lumina devine verde, îl mai apeși o dată. Dispozitivul funcționează timp de 5 minute, după care se oprește automat. Numai bună de băut. Filtrul portabil pentru hidrogenarea apei, SuperWater. Soluția ideală care îți schimbă fundamental viața, începând cu un element fundamental, apa. Combustibil pentru organism, nivel crescut de energie, hidratare celulară, puternic antioxidant. Quality by LifeCare. Magic Water, Happy People.